Domnul zidra hala stumena ra hala faria tu viata, că se va vedea diferența ela bradia tu vera între cei care mă caută cu inimă curată și cei care se joacă cu pocăința zebra hala vradia tu. Se va vedea diferența între cei care au altar în casele lor și nu au altar. Era brahala vradia tu vera le mania tu. Pregătiți-vă de război, pentru că trâmbițele îngerești au început să sune, zice Domnul. Ere brahala vradia tu vera, vă spun, era brahala vradia tu, ce văd din înaltul cerului. Iată că cetele era brahala vradia tu, de demoni era vradia tu, se năpustesc o turbare mare peste pământ, zice Domnul. Și eu voi lăsa o vreme de cernere, inclusiv peste biserică, era brahala vradia tu. Și în vremurile care urmează veți auzea de multe căderi, inclusiv, zice Domnul, taină vă descoper, veți auzi de pastori care vor cădea, zice Domnul, pentru că, iată, am intrat la socoteală, jebre halavradiar tu ghera, și mă voi judeca cu cei care zic că s-ai mei, dar nu sunt. Voi da pe față păcate pe care mulți le țin ascunse de mult și le poartă chiar la amvoane și la altare. Ere brahala gradiar tu vera, voi trimite îngerii mei care să dezvelească zebra halavradiartov urăciunea acolo unde este urăciune și să toarne un de lemn de sfințenie acolo unde este sfințenie. Să nu vă speriați și să nu vă întrebați ce este și ce se întâmplă de vedeți atâtea căderi. Chiar din locul acesta, zice Domnul, voi scoate pe unii care zic că s-ai mei, dar nu sunt. Ere braha la vradiar tu mena, re braha la gariar tu fera. Iată că urmează o vreme de cernere și voi să nu vă pierdeți credința. Să nu era braha la vradiar tu, vă lăsați clătinați, pentru că iată, rigrete la braha halavradiartov, vor cădea doar cei care n-au fost niciodată ai mei. Cei care mă căutați cu o inimă sinceră și curată, eu, Domnul, v-am însemnat, zice Domnul. Ereste brahalavradiartov și pe frunțile voastre este sângele meu, dincolo de care niciun diavol nu poate să treacă, zice Domnul. Ere brahalavradiartughera, va trece moartea pe lângă voi și voi n-o veți gusta, zice Domnul. Va trece groaza pe lângă voi și voi n-o veți simți. Ereste brahala vradiar tu vera, o cercetare a minții voi lăsa peste întreg pământul și cei care nu s-ai mei vor simți groaza, spaima, frica. Și iată, dacă a fost o ciumă, era brahala vradiar tu ghera le brahala gariar tova plămânilor, va veni o ciumă a minții, ze brahala vradiar tu ghera. De aceea intrați repede, era brahala vradiar tov sub aripile mele, la semnalul meu, intrați, era brahala vradiar tova, sub neprihănirea mea, ca să nu vă atingă mințile, pentru că iată, dacă ere la braha la vradiar tov, la această boală a plămânilor au mai găsit leac, la boala minții nu vor putea găsi leac. Ereste braha la vradiar tov, veți auzi de nebunie în stânga și în dreapta, veți vedea era braha la vradiar tov, ceva ce vă va îngrozi, ereste braha la vradiar tov, și iată, se va spune atunci cu adevărat, era braha la vradiar tov, credința are rost. Veți auzi era vradiar tov oameni care n-au era vradiar tov treabă cu credința, cum vor spune, cu adevărat doar credința ne mai protejează. Zibreta la vraha la gradiar tov vera lemaniar tov, stați lângă mine că veți găsi doar binecuvântare. Pocăiți-vă și lăsați-vă de ce este rău, că de va găsi satana era vradiar tov vara la vraha la gradiar tov și cel mai mic păcat de care nu vreți să vă pocăiți, acolo va lovi și va distruge era brahala vradiar tov. De aceea lăsați-vă de tot ce este rău, întorceți-vă grabnic la mine, pentru că eu, Domnul, voi clătina din nou pământul și mă voi judeca cu mințile oamenilor. Era asta brahala vradiar tov, cu mințile celor care au hulit și hulesc numele meu. Haleluia, haleluia, amin.